Dragilor, bun găsit! Sunt foarte încântată de rețeta pe care vă arăt astăzi. Facem o budincă de cartofirași cu brânză băgată la cuptor. E foarte gustoasă, are ingrediente puține, ieftine, genul de mâncare pe care o faci cu ce ai prin casă. Iese întotdeauna grozav de bine și toată familia se bate pe ea, o să vedeți. Avem aici lista ingredientelor pentru 10 porții sau 10 felii de budincă. Am făcut budinca într-o tavă cu dimensiunile pe care le vedeți acolo, 32 pe 20 pe 7 cm. Folosiți o tavă apropiată și lista o puteți citi pe îndelete și la descrierea videoclipului. Prima dată ne ocupăm de cartofi, puteți să-i dați pe o răzătoare cu găuri mari. Eu m-am folosit de robot, așa că i-am tăiat cât să încapă pe fanta robotului și i-am dat pe toți la robot până când s-a umplut cuva. Nu prea avem nevoie de umiditate în budinca asta, pentru că vrem să fie uscată și să iasă ușor crocantă, așa că trebuie să stoarcem cartofirași, îi punem într-un șervet curat de bucătărie și stoarcem cât de bine putem. Eu am scos, cred, vreo 150, poate 200 de mililitri de lichid din ei. Bineînțeles, depinde și de soiul de cartofi. Oricum, stoarcem tot ce putem. Uitați cât lichid am îndepărtat. Punem cartofirași într-un castron încăpător și continuăm cu celelalte ingrediente. Avem nevoie de o brânză sărată, maturată, tare, gen telemea sau poate un caș de oi sau de vaci mai maturat. Pentru că tot am scos robotul din dulap, am dat și brânza pe răzătoare. Mai departe am pus lama S în cuva robotului și am pus aici ceapa și usturoiul. Bun, și le-am pasat foarte bine până când aproape că s-au transformat în pastă. Dacă nu aveți un robot, poate aveți un tocător electric din acela mic, vă descurcați de minune și cu el. Dacă nu și nu, tocați ceapa cât reușiți de mărunt din cuțit, iar usturoiul îl treceți prin pres. Punem ceapa și usturoiul în castron și le amestecăm un pic acolo ca să nu rămână ceapa la suprafață și să oxideze, în timp ce noi mai avem ceva de pregătit. Am aici pesmetul, peste care am pus praful de copt. Praf de copt folosim pentru ca budinca să fie puțin aerată, să se usuce bine în interior, altfel, fără praf de copt, rămâne ușor umedă. Punem pesmetul și praful de copt peste cartofi, amestecăm, spargem ouăle, le batem puțin cu o furculiță, apoi turnăm uleiul peste ele și amestecăm. Și înainte să turnăm ouăle bătute peste cartofi, mai avem un pas foarte important de făcut. Aprindem cuptorul la 190 de grade, îl lăsăm să se încălzească, punem ulei în tavă și dăm tava goală, doar unsă cu ulei, o dăm puțin la cuptor, pentru maxim 5 minute, cât noi turnăm ouăle peste cartofirași. Punem sare și piper după gust, atenție, dacă brânza e sărată, câtă sare mai adăugați. Amestecăm. Scoatem tava fierbinte din cuptor și abia acum, în tava fierbinte și peste uleiul acela încins, punem cartofirași. E ca și când ai pune cartofii la prăjit în uleiul încins și nu în tigaia rece. Exact așa facem și aici. Ajută foarte mult faptul că tava este încinsă și uleiul este încins și în felul acesta se formează o crustă crocantă și la baza budincii. Vă sfătuiesc să folosiți tavă metalică la budinca aceasta, nu din ceramică sau de iena sau de silicon, tocmai ca să obținem crusta aceasta crocantă și cu gust atât de plăcut de cartofi prăjiți. Dăm tava la cuptor pentru 50 de minute cu program static, căldură sus și jos. După 50 de minute ar trebui ca budinca să arate așa, să fie închegată și frumos rumenită. Ajută să o înțepați cu o scobitoare ca să vă dați seama dacă e bine coaptă și în interior, depinde de cuptorul fiecăruia.
Deci budinca e gata când arată așa și e foarte bine închegată. O lăsăm să se răcorească puțin. Budinca de cartofi e bună și caldă și rece, sincer, mie mi se pare mai bună rece pentru că parcă se așează acolo toate aromele, dar o puteți servi și călduță și fierbinte. Dacă se răcește, o puteți încălzi ușor în cuptor sau la microunde. E ideală la prânz, în caserola pentru serviciu. Este foarte, foarte bună și gustoasă și sigur își găsește locul în meniu la orice oră. Noi o servim de obicei cu smântână sau mie mi se pare că merge chiar mai bine cu iaurt grecesc, că e puțin mai acrișor așa. Dacă aveți niște castraveți murați, dacă nu, cu legume crude, este minunată, veți avea o masă pe cinste. Dragilor, sper mult să încercați rețeta aceasta de care eu sunt foarte încântată și să îmi dați dreptate că este o mâncare cu adevărat grozavă. Vă doresc poftă bună, vă aștept impresiile sau întrebările în comentarii și până la rețeta viitoare vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!